Salutare tuturor! Donald Krasnov Trump a fost contrazis ieri, 12 martie 2026, din nou de către serviciile de intelligence americane, cu privire la faptul că Trump și-a anunțat deja victoria, că, conducerea Iranului este decimată și că nu mai funcționează, că a câștigat războiul. Iată ce spun serviciile de intelligence americane referitor la afirmațiile președintelui Trump privind succesul campaniilor militare din Iran și stabilitatea regimului de la Teheran. Odată, stabilitatea regimului iranian, în timp ce Donald Trump susține că atacurile au distrus aproape complet capacitatea Iranului și au slăbit regimul iranian, rapoartele recente de la Reuters, care au apărut la Reuters, indică faptul că guvernul iranian rămâne solid și nu este în pericol de colaps iminent, așa cum susține Trump. Victoria din război, Trump le-a transmis americanilor că a câștigat deja conflictul, însă o scurgere de informații din comunitatea de intelligence, citată de către Yahoo News, a demolat aceste laude, arătând că structura de conducere iraniană este în mare parte intactă după 2 săptămâni de bombardamente. Deci degeaba se laudă Trump și își încoardă mușchii că nu este așa. O să zică mulți, băi, acum iar te-ai schimbat, Vasile, la 180 de grade, te-ai întors. Nu, eu susțin în continuare că, într-adevăr, România trebuia să semneze și să permită americanilor accesul în bazele de la Cogălnicianu și din Câmpia Turzii, pentru că acest lucru ne întărește. Statele Unite ale Americii nu sunt Donald Trump și Donald Trump nu este Statele Unite ale Americii în întregime, deși este președintele Statelor Unite ale Americii în acest moment. Peste vreo 6-7 luni în toamnă, când vor fi primaries, alegerile parțiale din Statele Unite ale Americii, atunci vom vedea ce susținere va mai avea Trump în Statele Unite ale Americii. Eu zic că va pierde războiul, va pierde și războiul, bineînțeles, cu electoratul american și în Congres nu va mai avea majoritate. De asemenea, justificarea atacurilor, agențiile de spionaj americane au indicat, conform Al Jazeera, că nu dețineau dovezi privind o amenințare iminentă, așa cum a zis Trump, din partea Iranului, înainte de începerea războiului pe data de 28 februarie, contrazicând astfel raționamentul Casei Albe pentru lansarea atacurilor fără aprobarea Congresului. Deci un lucru foarte, foarte grav. De asemenea, cunoaște și povestea cu eroarea de țintire în care au murit 175 de civili pe 28 februarie, în care Trump a ținut-o langa că nu sunt rachetele Tomahawk din Statele Unite ale Americii, nu mai revin asupra subiectului. Dar vreau să vă spun că am văzut pe Nicu Șordan, pe Bolojan primindu-l pe Zelenski și lucrul ăsta m-a bucurat, dincolo de fâsticelele din nou ale lui Nicu Șordan, care este hăbăuc de meserie, dincolo de faptul că este președintele care a făcut primul lucru bun din tot mandatul său de 8 luni de până acum, a făcut primul lucru bun, a semnat un acord de parteneriat strategic cu Ucraina. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: SUA a ridicat sancțiunile împotriva petrolierelor rusești, un lucru foarte, foarte grav. Multă lume spune și pe bună dreptate, iată de ce este războiul din Orientul Mijlociu. Este o justificare pentru a da Rusiei din nou o bulă de oxigen în acest război din Ucraina și a ridicat sancțiunile împotriva petrolului rusesc. Zelenski s-a întâlnit cu piloți ucraineni de avioane F-16 care se antrenează în România. Avem imagini foarte interesante și avem o informație foarte la cald, ca să spun așa. Ucraina a devenit prima țară care deschide date reale de pe câmpul de luptă pentru antrenarea modelelor de inteligență artificială pentru dronele și sistemele de luptă. Asta este un lucru foarte important, pentru că, așa cum știm, s-a semnat și înființarea unei fabrici de drone cu tehnologie ucraineană în România.
Zelenski s-a întâlnit cu președintele Dan și cu premierul Bolojan. Mai avem o informație foarte interesantă. Avem imagini din satelit de la baza petrolieră rusească din Tihoretskaya, care a fost lovită, vizată de către dronele ucrainene. Statele Unite ale Americii au ridicat sancțiunile împotriva petrolierelor rusești. Acest lucru a fost transmis de către Departamentul Trezoreriei americane, secretarul Trezoreriei Scott Bessent, care spune: pentru a crește oferta globală, Departamentul Trezoreriei SUA acordă permisiunea temporară țărilor de a achiziționa petrol rusesc blocat în prezent pe mare. Această măsură limitată pe termen scurt se aplică numai petrolului aflat deja în tranzit și nu va oferi beneficii financiare semnificative guvernului rus. Conform licenței, Departamentul Trezoreriei SUA autorizează livrarea și vânzarea de țiței și produse petroliere rusești încărcate pe nave începând cu data de 12 martie. Licența va fi valabilă până la miezul nopții, ora Washingtonului, pe 11 aprilie. Din păcate, așa cum am văzut, este o situație destul de gravă în Orientul Mijlociu și mai precis în strâmtoarea Hormuz, de fapt, hormuzic englezii, britanicii, dar să sperăm că se va debloca, cu toate că va fi un lucru foarte, foarte greu. Nu este posibil, așa cum l-au contrazis serviciile de intelligence pe Trump, la fel spune și Marina SUA, că nu este posibil să se intre acolo cu nave, cu fregate, cu nici pomeneală de portavioane sau așa ceva. Deci, este o situație foarte dificilă. Nu știu cum o va juca Statele Unite pe asta împreună cu Israelul pentru a debloca petrolul mondial și a scădea, ca să spun așa, prețul petrolului, pentru că, iată, deja suntem iar la 100, ne învârtim în jurul cifrei de $100 pe baril. O știre foarte interesantă: Zelenski s-a întâlnit cu piloții ucraineni de avioane F-16 care se antrenează în România, spunând că primii piloți au început antrenamentul acolo în 2024 și că unii deja efectuează misiuni de luptă împotriva forțelor rusești. Mi se pare un lucru foarte interesant și un lucru de laudă națională, ca să spun așa. Iată-l pe Zelenski împreună cu piloții, sunt vreo 14-15 piloți ucraineni, o escadrilă, dacă o luăm așa, în România, care se antrenează la baza de la Fetești. Da? Vedeți și avioanele F-16 în această imagine. Piloții ucraineni cu ministrul apărării Miruță. Da? Din câte am numărat eu, sunt în jur de 14-15 militari ucraineni care se antrenează în România. Deci o escadrilă, așa cum se poate vedea în această imagine. Ucraina a devenit prima țară care deschide date reale de pe câmpul de luptă pentru antrenarea modelelor de inteligență artificială pentru dronele și sistemele de luptă, a anunțat cabinetul ucrainean de miniștri. O platformă dedicată inteligenței artificiale, construită la Centrul pentru Inovație al Ministerului Apărării ucrainean, permite partenerilor să antreneze modele fără acces direct la bazele de date sensibile, folosind milioane de cadre anotate din zeci de mii de zboruri de luptă. Datele sunt deja utilizate pentru antrenarea rețelelor neuronale care detectează automat ținte terestre și aeriene în sistemul Delta, a declarat ministerul ucrainean. Vedeți în această imagine, grafic, în imagine sunt 4 tancuri rusești sau, blindate între ele, care sunt luate în colimator de către acest sistem și probabil decide singur să trimită drone, din roiul de drone, pentru a le neutraliza. Mulțumesc mult pentru că ați urmărit până în acest moment acest material. Nu ezitați să dați like, să distribuiți acest material, să faceți comentarii pentru că ajută foarte mult algoritmul și nu uitați să vă abonați la canal, pentru că canalul are nevoie de cât mai multe abonamente. Foarte interesant.
președintele Zelenski și președintele Dan au semnat la București un pachet de acorduri bilaterale care acoperă cooperarea în sectorul energetic, producția comună de apărare și o declarație de parteneriat strategic între Ucraina și România. Un lucru foarte bun cu care sunt de acord, dar hai să ne facem și un pic de haz de necaz. Deci, a apărut pe internet gafele lui Nicușor care se învârte în jurul lui Zelenski. Lui Nicușor îi place să se învârtă în jurul lui Zelenski. Subiect de glumă. Și iată, Nicușor pierdut este ghidat de Zelenski în România, da? Zelenski arată drumul pe unde să o ia Nicușor. Nicușor a confundat iar, a uitat iar protocolul. Asta e Nicușor, este cam hăbăuc, nu ne ferim să spunem lucrul ăsta, dar decât un președinte gen semi-om, care să nu fi semnat acordul cu Statele Unite ale Americii, care să fi refuzat Statelor Unite ale Americii sprijin pentru a efectua lovituri, ca să zic așa. Eu cred că vor fi lovituri și din România care vor merge către Iran. Eu nu cred că vor fi folosite acele baze doar pentru realimentare. Eu cred că vor veni și avioane de vânătoare americane suplimentare aici, bombardiere. Da? Deci, oricum, erau baze la Cogălnicianu sau la Deveselu, sunt baze americane și ei oricum pot să-și aducă sau să-și trimită acasă, au trimis 800 de oameni. Atunci toată lumea a sărit de cur în sus, inclusiv Semion sau Semi-om, a sărit că iată, se retrag soldații americani din România. Da? Și acum când vin, acum iar nu-i bine că vin. Nu, este foarte bine că vin pentru că întăresc postura defensivă a României și întăresc poziția României în Marea Neagră. Cogălnicianu este la 20 de kilometri de litoral, da? Baza americană de la Cogălnicianu. Așadar, mai glumim, mai râdem, dar președintele Dan este hăboc, dar nu este un om rău, nu este un om mărșav, precum acești așa zis suveraniști care ar fi făcut jocurile Rusiei. Ar fi făcut acum, dacă era președinte Semion sau Semion, ar fi făcut jocurile Rusiei. Baza de transbordare petrolieră Tihoretskaya rusească este în flăcări după atacurile ucrainene cu drone. Se văd imagini din satelit, 2 rezervoare rusești de petrol, așa cum se pot observa din această imagine, ard. Trecem la ziua 1479 a războiului din Ucraina. ये ड्रोन जा रहा है, आप लोग देखिए। ये भागो, पीछे तो पीछे। बहुत तगड़ा ही धमाका हुआ है यहाँ बहरीन में। देख लीजिए, ये देखिए, पूरी बिल्डिंग में आग लग गई है, पूरी बिल्डिंग में। अल्लाह, În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 860 de militari, 7 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 50 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete, 2 mijloace de apărare antiaeriană. Iată, ucrainenii reușesc din nou să distrugă peste 2000 de drone rusești și mai precis 2071 de drone rusești. Dăm un loc și pe hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor și avem hărțile pe 11, nu știu dacă s-au actualizat pe 12, dacă nu le prezentăm în perioada 10-11, da? Și vedem că în partea de sud, în regiunea Herson, n-au existat modificări ale fronturilor. Știu că este o aglomerare deja foarte, foarte mare la Huliai-Pole. Au fost trimise mai multe unități, n-au reușit să pătrundă mai departe, dar vedem că au fost trimise noi unități, așa cum v-am prezentat, noi unități rusești, așa cum v-am prezentat și în materialul de ieri. În regiunea Pokrovsk-Mârnograd, observăm că la nord de Pokrovsk, rușii au reușit de asemenea o pătrundere destul de nesemnificativă, undeva la jumătate de kilometru pătrat înspre Berestok. Da, vedem această pătrundere rusească. Dacă mergem mai departe înspre
Kramatorsk, vedem de asemenea o pătrundere rusească tot așa de undeva la un pic mai mare, 1 km pătrat, înspre Fedorivka Druha, da? Și în zona Kupianskului, așa cum se poate observa, lucrurile rămân stabile. Frontul rămâne stabil, n-au existat modificări în ultimele 24 de ore. În Kharkiv, de asemenea, așa cum putem observa, frontul este foarte, foarte stabil. Iar mai la nord, înspre Sumă-Kursk, n-au existat de asemenea modificări. Așadar, rușii au reușit un avans de aproximativ 1 km pătrat cu pierderi de aproximativ 1000 de militari în ultimele 24 de ore. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului la data de 12 martie cu principalele informații. O delegație americană s-a întâlnit la Miami, Florida, pe 11 martie cu Kiril Dmitriev, negociator principal rus și director executiv al Fondului Rus de Investiții Directe. Președintele Zelenski a confirmat că 3 grupuri de specialiști ucraineni au plecat în Emiratele Arabe Unite pentru a consolida apărarea aeriană a Statelor Unite și ale aliaților săi și a aliaților săi din Orientul Mijlociu. Acest lucru l-a declarat și ieri în conferința de presă comună cu Nicușor Dan de la București. Kremlinul continuă să intensifice represiunea asupra controlului spațiului informațional rusesc și să elimine accesul rușilor la internetul liber. Asta este singura lor măsură pentru a stopa răspândirea informațiilor de pe linia frontului, care nu sunt foarte bune pentru ruși în acest moment. Partenerii occidentali ai Ucrainei continuă să ofere ajutor militar Ucrainei. Este vorba despre Bundestag, despre Germania, care a anunțat în cadrul unui discurs adresat Radei Supreme, Parlamentului ucrainean, pe 11 martie, că Germania va oferi Ucrainei încă 200 de milioane de euro pentru a consolida apărarea aeriană a Ucrainei, inclusiv finanțarea dronelor de recunoaștere și apărării civile. Forțele ucrainene au atacat infrastructura petrolieră rusească, iar forțele ruse au lansat 94 de drone împotriva Ucrainei, inclusiv în orașul Kharkiv, regiunile Sumă și Dnepropetrovsk. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 12 martie cu principalele axe, axa nordică, regiunea Sumă, în apropiere de Tetkino, Kharkiv, râul Oschil, Kupiansk, orașul Kupiansk, regiunea Donetsk, centura de fortărețe din Donbass, ucraineană, Slaviansk, Kostiantinivka, Drujivka, în apropiere de orașul Kostiantinivka, Pokrovsk, aglomerarea Pokrov-Smârnograd și axa sudică Zaporojie, Orihiv și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!